te mai ștergi. Nu în gură, nu în gură, nu! Nu în gură! Dar ce pică? Acum lasă mirosul. Care? Nu știu aici ce mai apare, că nu fie mare ca mine. Nu știu pe unii de atât de... Ăștia omoară și microbi și parfumează și mașina. Noi trebuie constipat. Nu unguriți să mă de la chestia. Nu pe ele, mă de la sănătate. Nu în gură ea e caca. E caca, tati. Ce tati cu cicica ta? Ce tati cu tău? Adică și ăsta s-au curfit, n-ai băieții aici? Dacă tu nu-i dai tu jos. Nu mai da cu ea pe oină, rodule. O să mă